Bună ziua tuturor și bine ați revenit la acest videoclip pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Vă mulțumesc tuturor pentru susținerea voastră pe care o aveți față de mine și față de acest canal de YouTube. Haideți să vedem și de această dată ce vor să ne spună cărțile. Și avem două variante. Varianta numărul 1, pixul portocaliu, și varianta numărul 2, pixul albastru. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, între timp, bineînțeles, voi începe cu pixul portocaliu. Hai să vedem ce vrea să ne spună de această dată pentru voi pixul portocaliu. Hai să vedem ce vrea să ne spună de această dată cărțile pentru voi. Bun. Cam astea sunt cărțile care au ieșit pentru voi de această dată. În primul rând pot să spun că persoana la care v-ați gândit sau relația cu persoana la care voi v-ați gândit în momentul în care ați ales această variantă, în trecut a fost o relație destul de toxică. O relație care a creat dependențe, o relație care nu a fost favorabilă din niciun punct de vedere. Chiar dacă ați mai încercat să vă despărțiți de această persoană, a fost foarte greu și de fiecare dată această persoană a revenit la voi ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic pentru a fi iertat sau iertată. Este acel gen de persoană care are inclusiv vicii. Viciile, bineînțeles, depinde de la persoană la persoană. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. În prezent, din câte văd aici, ați stat destul de mult pe gânduri sau poate încă mai stați pe gânduri ce să faceți în legătură cu această persoană. Dacă să mai continuați această relație sau să nu o mai continuați. Stați destul de mult pe gânduri dacă atunci când această persoană revine la voi, vă mai doriți într-adevăr ca această persoană să se reîntoarcă sau nu. Într-adevăr, aveți anumite momente în care vă doriți ca persoana să se reîntoarcă, dar în același timp, când vă aduceți aminte câte probleme v-a făcut această persoană, vă gândiți ca mai bine să nu se reîntoarcă. Aș putea să spun că în acest moment sunteți cumva la doi poli. Nu știți ce să alegeți, cum să alegeți. Aici de preferat este să fiți un pic mai, să aveți un pic intenția de a fi mai imparțial sau mai imparțială și de a trata lucrurile mai rece decât le-ați tratat până în acest moment și mai clar. Aici nu trebuie să fiți nici foarte optimist sau optimistă, dar nici pesimist sau pesimistă. Trebuie să găsiți o cale de mijloc. Altfel, bineînțeles că nu știți dacă să alegeți ca persoana să se reîntoarcă înapoi în viața voastră, să facă parte din viața voastră sau nu. Unii dintre voi, într-adevăr, ați ați făcut deja această hotărâre, iar hotărârea voastră este de a nu mai primi această persoană înapoi. Dar, în același timp, vă este și greu fără această persoană, pentru că, așa cum am spus, această persoană a știut să creeze o dependență. A știut cum să vă facă să vă gândiți în permanență la el sau la ea. Este o situație care, într-un fel sau altul, trebuie să se încheie și să vă puteți îndeplini și voi dorințele așa cum
le aveți de atâta timp, dar pe care până în acest moment n-ați putut să vi le îndepliniți din diverse motive sau poate că motivul principal a fost această persoană. Aici este foarte clar că, indiferent de situație, lucrurile trebuie să se schimbe. În sensul că ori renunțați la această persoană definitiv, ori discutați cu persoana respectivă și îl faceți sau o faceți să înțeleagă unde a greșit, de ce a greșit, cum a greșit și mergeți înainte. Voi sunteți o persoană foarte inteligentă, o persoană cu o foarte bună intuiție, o persoană care știți ce vreți de la viață, o persoană caldă, o persoană calmă, cu o energie destul de pozitivă. Pe lângă asta, cealaltă persoană este genul de persoană care, da, este calmă, poate chiar este chiar este iubitoare, doar că uneori este posibil să aibă probleme cu alcoolul sau este posibil să fie acel gen de persoană care, nu știu, poate practică un sport sau poate că nu practică un sport, dar are tendința de a ține în permanență ceva diete. Și poate că din ideea sa de dietă, poate chiar vă obligă și pe voi din punctul ăsta de vedere. În unele situații, bineînțeles, nu în toate. Chiar dacă nu sunteți o persoană grasă, nici voi, nici cealaltă persoană, e bine să ții la frumusețea ta, este bine să ții la corpul tău, dar trebuie să ții și cont că fiecare organism reacționează diferit. Iar cumva această persoană cred că v-a forțat din acest punct de vedere la anumite lucruri, poate v-a forțat să faceți sport și voi n-ați vrut, poate v-a forțat să țineți post și voi n-ați vrut, poate la altceva, dar este ceva la care această persoană ține destul de mult și indiferent cât îi explicați voi că dacă îi face bine lui sau ei, asta nu înseamnă că vă face bine și vouă. Energia acestei persoane față de voi este de a ascunde lucruri, chiar dacă voi aflați anumite lucruri despre această persoană vine la voi și spune lasă în urmă, lasă că a trecut, lasă că nu mă interesează sau ceva de acest gen. Însă, realitatea este cu totul și cu totul alta, în sensul că această persoană ascunde foarte multe lucruri. N-ar fi nimic exclus ca aici voi în permanență să fiți într-un adevărat conflict cu această persoană. Aceste conflicte pot fi într-adevăr și din discuții care reiasă în urma discuțiilor, dar poate să fie conflict de interese. Da? Acum, e clar, depinde de la situație și de la caz la caz. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Este acel gen de persoană care se crede o persoană atotputernică. Dar în același timp, ceea ce nu gândește această persoană este faptul că este la risc de a-și pierde puterea sau avantajele avute în această relație cu voi. Această persoană este acel gen de persoană care este în stare să folosească mijloace destul de înjositoare la adresa voastră. Voi, din câte văd aici, s-ar putea să luați o hotărâre destul de radicală și imprevizibilă în legătură cu această persoană. De exemplu, dacă această persoană nu se așteaptă ca voi să renunțați la el sau la ea dintr-o dată, exact aia se întâmplă. Adică voi veți lua o hotărâre radicală și fără să mai anunțați persoana dinainte, ci pur și simplu luați hotărârea și mai apoi, bineînțeles că persoana respectivă află, dar în egală măsură nici nu îi place
hotărârea pe care voi o luați. De ce? Pentru că nu este în avantajul său această hotărâre pe care voi o luați. Dar bineînțeles că a venit vremea să vă mai gândiți și la voi, nu numai la această persoană. Rezultatul este că în urma acestei hotărâri, această persoană o să vă creadă o persoană destul de egoistă, o persoană care se gândește doar la binele propriu, o persoană care nu ia în calcul și ceea ce își dorește el. Dar asta este doar gândurile lui sau ale ei, este doar mentalitatea pe care această persoană o are față de voi. De ce? Pentru că voi sunteți persoane care vă doriți stabilitate, doar că această persoană în această stabilitate cam stagnează și vă doriți o fundație destul de solidă în această relație. Iar această persoană nu este persoana potrivită care să vă ofere aceste lucruri. Un gând al acestei persoane față de voi este faptul că această persoană vă consideră o persoană egoistă, o persoană care are propriile interese, nu invers. Da? Cumva această persoană, în tot ceea ce se întâmplă în relația voastră, încearcă să dea vina pe voi. El sărăcuțul sau ea sărăcuța e o adevărată victimă și voi sunteți persoana negativă, când de fapt lucrurile nu stau chiar așa. Da? Bun, am spus gândul pe care îl are această persoană în legătură cu voi. Hai să vedem și mesajele din partea acestei persoane față de voi. Primăvara, probabil că atunci v-ați cunoscut, atunci v-ați despărțit, sau poate că în următoarea primăvară urmează să vă împăcați. Nu știu, voi știți pentru fiecare dintre voi ce înseamnă primăvara, sau poate că sunteți născuți unul dintre voi primăvară. Zice, nu vreau să profiți de sentimente. Da? Deci cumva această persoană tot pe voi vă acuză că profitați de sentimentele lui sau a ei. Persoană nouă. Poate că voi ați întâlnit o persoană nouă, iar această persoană a aflat acest lucru și bineînțeles că nu îi place. Și mai spune, ai răbdare, timp divin. Să aveți răbdare, să așteptați această persoană în speranța că vine acel timp divin în care această persoană se va îndrepta. Doar că, din păcate, nu se mai întâmplă acest lucru. Iar pentru o mică parte dintre voi, această persoană spune, lasă-mă în pace. Adică încercați să nu căutați voi această persoană, pentru că dacă căutați voi această persoană, s-ar putea să vă loviți de un refuz destul de categoric din partea acestei persoane, la care voi v-ați gândit când ați ales această variantă. Bun, cam astea au fost informațiile pentru cei care ați ales prima variantă și anume pixul portocaliu, iar acum vom trece la cea de-a doua variantă și anume pixul albastru. Hai să vedem și pentru voi, cei de la pixul albastru, care este situația în cazul vostru. Sau ce vor să ne spună cărțile în legătură cu această situație a voastră. Hai să vedem. Ce vor să ne spună cărțile în legătură cu această situație. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile în legătură cu această situație. Aici poate fi vorba într-adevăr de o relație mai stabilă. Nu vorbim despre o relație care s-a întâmplat acum recent, adică ați cunoscut această persoană recent, la asta mă refer. Ideea este în felul următor. În trecut, aici putem vorbi destul de clar despre zodii cornute, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, dar putem vorbi despre zodia Rac, Scorpion, despre zodia Gemeni, Balanță,
și chiar fecioară. Dar, bineînțeles că mai pot fi și alte zodii, da? Cum ar fi zodia vărsător sau pești, sau, da? Pentru că avem câte o carte, pot spune, din fiecare element. Și atunci, fiecare element reprezintă anumite zodii și de asta vă spun că putem avea din fiecare zodie. Doar că predomină aceste zodii pe care le-am enumerat puțin mai devreme. Bun. Văd că aici a fost și poate că încă este o situație sau o relație care vă dă o oarecare confuzie. Nu știți dacă această persoană într-adevăr vă iubește, dacă această persoană într-adevăr vă dorește, dacă această persoană își dorește stabilitate alături de voi și așa mai departe. Ideea este că această persoană a cam lăsat tot greul acestei relații pe umerii voștri. Iar în această relație, voi v-ați luat mai multe responsabilități decât puteți duce. Și cumva simțiți nevoia de detașare de toate aceste responsabilități, de toate aceste greutăți, pentru că simțiți că nu le mai puteți duce. Simțiți că această relație este din ce în ce mai grea pentru voi. Ați început deja să vă simțiți destul de copleșit sau copleșită și în anumite momente este posibil să cedați nervos. Nu neapărat pentru că așa vreți voi, ci pentru că așa este situația. Această persoană cumva parcă face lucrurile tot contra voastră. Așa cum am zis, voi ați început să obosiți, ați început să vă simțiți copleșiți, copleșite și cumva vreți să vă luați un moment de respiro. În momentul, sau poate că deja ați luat acel moment de respiro. În momentul în care luați acel moment de respiro, acel moment de relaxare, acel moment de a vedea viața și relațiile cu alți ochi, în momentul acela vă veți dori să vă separați de această persoană. Vă veți dori ca fiecare să o ia pe un drum separat. Iar acest lucru, dacă încă nu l-ați făcut până în acest moment, să știți că în această iarnă îl veți face. Pentru că, așa cum am spus, v-ați cam săturat de toate problemele care sunt legate de această relație, de această situație, de această persoană care este destul de conflictuală. Această persoană vă cauzează această stare de nervozitate pe care voi nu vreți să o mai aveți, pentru că v-ați cam săturat și voi să fiți în permanență nervoase din temir ce. Da? Nu zic că sunteți nervoase dintr-un lucru banal, Doamne ferește, dar indiferent pe ce motiv sunteți nervoase, deja v-ați cam săturat. Cu toate că această persoană este acel gen de persoană destul de lingușitoare, aș putea spune. De ce spun că este o persoană lingușitoare? Pentru că este acel gen de persoană care știe cum să vă facă și de câte ori voi vreți să renunțați la această relație, să știe să vină să se dea pe lângă voi în așa fel încât să nu mai reușiți să vă separați de această persoană. Pentru că se gândește destul de serios la avantajele și dezavantajele pe care le are în legătură cu voi. Aici vorbim foarte clar despre persoane care poate nu sunteți căsătorite cu acte cu această persoană, dar cel puțin s-a creat o stabilitate destul de clară între voi doi. S-a creat o chimie destul de clară între voi doi. Această persoană a știut cum să vă facă, să vă atragă, cum să vă facă să vă simțiți atrasă de el sau de ea, în așa fel încât să nu puteți să-i dați drumul atât de ușor. Pe lângă asta, sunteți probabil o persoană care ați și investit în cealaltă persoană și această persoană este destul de conștientă că dacă renunță la voi, pierde toate avantajele pe care le are prin intermediul vostru.
Asta nu înseamnă că această persoană nu vă minte. Asta nu înseamnă că această persoană nu face nimic pe ascuns față de voi. Din contră, eu zic că face pe ascuns și chiar este posibil să aibă o altă relație pe ascuns. În foarte multe cazuri, da, această persoană mai are pe altcineva în viața sa, dar momentan ține acea persoană ascunsă de voi. Și în permanență, când merge la persoana respectivă, se uită în urmă să vadă dacă nu cumva îl urmăriți sau o urmăriți, dacă nu cumva îl vede sau o vede cineva încât să vă înștiințeze de această situație. N-ar fi nimic exclus ca în momentul în care pleacă de acasă să plece îmbrăcat sau îmbrăcată în anumite haine, iar când merge la persoana respectivă să meargă în alte haine și puțin ușor deghizat, tocmai pe motivul de a nu fi recunoscut sau recunoscută atât de ușor de persoane cunoscute, pentru că, din punctul meu de vedere, este o persoană destul de cunoscută, este o persoană care iasă în evidență destul de ușor. Aici, ca și rezultat al acestei situații, vă văd pe voi că veți respinge la un moment dat ideea de a vă mai împăca cu această persoană. De ce? Pentru că voi nu mai vedeți că această persoană vă dă siguranță, că vă oferă stabilitate. Nu mai vedeți că această persoană face anumiți pași în legătură cu voi, că își dorește într-adevăr această relație cu voi. Și atunci, bineînțeles că ușor veți da la o parte această persoană, dacă încă n-ați dat această persoană și chiar dacă vine să se împace cu voi, voi refuzați această persoană. Sentimente din partea acestei persoane față de voi, da, sunt sentimente, dar nu atât de profunde încât să vă ofere stabilitatea de care voi aveți atât de multă nevoie. Din punctul meu de vedere, aici, gândul acestei persoane față de voi în acest moment este să nu fie prins. Să nu fie prins cu minciuna, să nu fie prins de ce pleacă, nu știu, de ce lipsește de la serviciu, de ce lipsește de acasă, da? Deci ăsta este gândul important acum pentru această persoană în legătură cu voi. Nu văd să aibă alte gânduri. Nu are nici gând nici de împăcare, nici gând de lăsare, are doar gândul să nu fie prins cu minciuna. Care, bineînțeles, până la urmă tot îl veți prinde cu minciuna, pentru că, știți cum se spune, ulciorul nu merge de multe ori la apă, odată să mai și sparge, însă această persoană încă nu a înțeles acest lucru, încearcă să se ferească, dar nu o să poată să se ferească la infinit. Hai să vedem și mesajele din partea acestei persoane față de voi. Iunie, poate că în iunie a cunoscut cealaltă persoană sau poate că din iunie au început problemele voastre, nu știu, ceva de acest gen. Hai să vedem ce mesaj vrea să vă mai spună persoana la care voi vă gândiți. Mă gândesc la un viitor împreună. Da, deci această persoană nu vrea să renunțe la voi. Ianuarie, probabil că în ianuarie vă va contacta și vă va spune niște lucruri pe care voi vreți să le auziți. Și te urmărește pe rețelele de socializare. Indiferent că sunteți sau nu sunteți împreună, această persoană vă urmărește pe rețelele de socializare. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2, pixul albastru. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!